Cum vă numiți? Cozeanu și Gheorghe. Câți ani aveți, domnule? 57. Unde locuiți? Nu ești, Ribum și Bec 74. Ce pensie aveți? Sunt șomaj. Am înțeles. Unde ați lucrat? La cauciu primărie. Și ce s-a întâmplat? Nu mă lucrați. Mi-am dat șomaj din anul trecut. Nevastă mi este nevăzătoare și am apelat la dumneavoastră pentru că pur și simplu n-am luat nimic. Soția ce pensie are? Ce venit? 2400 și ceva. Aveți copii? Da, bineînțeles, că am un băiat care lucrează la Forestia. Da, Și vă ajută? Da, da, dacă e păcat să spun că nu. Dar totuși e greu. N-aș fi venit la dumneavoastră. Ați încercat să vă reangajați? Da, da, am fost angajat la Claupan, 3 luni de zile, după care neneci că aveți vârsta de așa natură. Să nu faceți față sau ce? Nu, că n-am făcut față. În alții mai tineri. Da, da. Și cum vă descurcați? Că sunt bani foarte puțini. Vă ajung? În niciun caz. N-aș fi venit. Da. N-aș fi venit la dumneavoastră. Aș fi tăcut din gură și n-aș fi venit să sarmau acum. Noi am venit astăzi cu produse alimentare pentru a avea niște sărbători frumoase. Aș vrea să vă mulțumesc prin numele meu și la toți, că ne cunoaștem. Suntem din orașul. Mulțumesc mult. Sănătate. O zi bună.